Start, altă serie, seria 3. Așa, Nicu, e bine! Cum s-a dus, Nicu? Ce ai făcut? Ia zi, povestește. La 60. La 60, mai bronz. Bronzul? E bun și bronzul. S-au mulțit ăștia octogenarii, domnule, nu mai rău de octogenari. Și concurență că ploi. Ia uite ce bine alergă, domnul, că ploi la 65. Foarte bine. Benio Zoltan, Jihad Viorel și Șuleri Frigheș. Dacă îl cunosc pe toți. În contur, Șuleri! Miercurea Ciuc, Șuleri Frigheș. Frigheș. Nume de nemț. Ei. Ia uite ce timp scoate sub 1.20. E bine? E bine. 16, 17, 18, 1.18. Bravo! 1.18. Sub 1.30, bine. Și Benio Zoltan. Tot de la Miercurea.